Cum se face că toți avem prietenul ăla cu care nu vorbești 2 luni, dar toți sunteți cei mai buni prieteni? Gen, poți să treacă săptămâni fără să vă dați mesaje, să nu vă vedeți de parcă a trecut o veșnicie, zero comunicare. Și apoi, în secunda în care vă reconectați, e ca și cum nu a trecut deloc timpul. În sfârșit îi scrii după 8 săptămâni de liniște totală și zici lejer: "Bro, vrei să ne vedem?" Și el răspunde: "Da, sigur, la ce oră?" Și gata, sunteți din nou ca înainte. Și când chiar vă vedeți, nu există nicio senzație ciudată sau stânjenitoare. Pur și simplu începeți instant să muriți de râs și să vorbiți despre cele mai random chestii posibile. Adică, literalmente mergeți la școli diferite, locuiți în orașe diferite, aveți programe complet diferite și totuși prietenia funcționează. Dar dacă îndrăznesc să ignor unul dintre ceilalți prieteni ai mei timp de 0,2 secunde, sunt blocat, șters, eliminat din existența lor și probabil cu ordin de restricție depus. Abonează-te pentru un pupic